Bună tuturor și bine ați venit la previziunile pentru vineri 8 mai. De dimineață e posibil să mai simțim o presiune așa de prin timpul săptămânii, o urmă, însă tot vineri de dimineață apar tot felul de responsabilități pe care reușim, le rezolvăm, deci de dimineață toată lumea e prinsă în toate părțile și cu siguranță poate anumite lucruri pe care le-am amânat, acum în sfârșit le putem rezolva. În schimb, de pe la ora 10, cam așa, lucrurile se mai detașează. În schimb, ziua de vineri, să știți că e cu foarte mari surprize. Pentru toate zodiile, e despre inspirație, revelații, e ca și cum avem un vis, avem un flash, avem o inspirație și găsim o soluție, vedem altă lume, vedem lucrurile altfel. Este o zi de vineri despre prietenii care se pot lega surpriză, despre discuții clarificatoare pe care le putem avea cu prietenii, cu oamenii din jur, însă ziua de vineri poate să vină și cu foarte mari surprize pe tot ceea ce ține de zona de online, tehnologie, tot ceea ce ține de rețele de socializare, în general vorbind. Deci se mai pot întâmpla lucruri sau se pot face anunțuri, știu eu, destul de surprinzătoare. Cu toate că în această zi ni se cere să jucăm după niște reguli corecte, da, față de toată lumea și mai mult decât atât, să știți că e o zi de vineri și despre putere și despre pasiune și despre tot felul de relații din acestea care se pot înfiripa la minut, prietenii care apar în mediul online, prietenii care se leagă fizic. E o zi de vineri în care, știu eu, ceva acolo la orizont ne mai poate tenta, dar foarte puternic. Este o zi de vineri în care adevărul este arătat așa în față. Mai pot fi și tot felul de scurgeri de informații în general care pot apărea prin lume sau în general în viața noastră. Acum, suntem în puterea, deci o zi în care pot apărea mici mari provocări, așa cum spuneam, dar aceste provocări pot fi depășite dacă dăm dovadă de iubire, înțelegere, toleranță și mai mult decât atât, energia generală este marele preot. Uite, e o zi de vineri în care e posibil să ne concentrăm mult mai mult pe valorile noastre. Este o zi de vineri în care respectul va fi foarte, foarte important și poate să fie și o zi în care începem să învățăm tot felul de lucruri de la oamenii de prin jurul nostru. Da? Bineînțeles că este și o zi de vineri în care se pot rezolva tot felul de lucruri, poate chiar primim și vești interesante, vești care țin de ideea de dreptate, dreptate divină sau, știu eu, poate să fie și o zi de vineri în care, în general, în sfera relațiilor mai pot exista așa mici mari conflicte. Aici trebuie să fim foarte atenți pe tot ceea ce ține de gelozie. Aici lucrurile sunt mai delicate, să zic așa, da? Cu toate că e ziua lui Venus, Venus e prin Gemeni, e prin opoziție cu Lilith, deci e o zi de vineri în care să știți că adevărul are, cum să spun eu, are ocazia să iasă pe la suprafață. Da? Și bineînțeles că ni se cere să ne informăm în ziua de vineri foarte, foarte bine și să alegem să fim diferiți, să alegem să fim o voce a adevărului, a dreptății, că e la muncă, că e în familie, că e în general în mediul online, în lumea asta fizică, virtuală, nici nu mai contează. Da? Însă, repet, uite, este o zi de vineri în care lucrurile se mai pot liniști, dar în egală măsură să știți că se pot și amplifica acolo unde deja sunt anumite situații. O să fie așa ca un aer de revoltă în general în lume. Acum poate e bine să nu ne dăm cu pumnul în piept pentru adevărul ăla suprem, că nimeni nu-l deține. Da? Nimeni nu-l deține. Cam atât în mare parte. Uite, astăzi vă fac o surpriză, da? Și iau și o carte oracol, ca și energie generală, să vedem ce ne aduce. Casă. Deci surprize care țin de fundația noastră, casă, proprietate, teren. Poate să fie și o zi de vineri în care, uite, avem o regină de spade, da? Sau o regină de gheață. Deci poate să fie o zi de vineri în care luăm decizii importante privind familia, casa. Poate să fie și o zi de vineri în care vedem lucrurile mult mai clar, dar și o zi de vineri în care o anumită colaborare, o anumită asociere, un anumit proiect poate avea parte de foarte mare reușită.
Ok, cam atât în mare parte. Vreau să discutăm pentru fiecare zodie în parte, să vedem ce aduce ziua de vineri, că e o zi cu surprize și pentru fiecare zodie o să aleg acest tarot. E un tarot foarte drag mie, nu l-am mai folosit de mult timp. Și bineînțeles că o să luăm și o carte oracol, surpriza, să vedem pentru fiecare zodie. Acea parte o găsiți doar la mine pe site, aveți link în primul comentariu, e și scris pe aici pe undeva site-ul, deci momentan doar pe site. Da? Găsiți aceste filmări, în aplicație o să fie în curând, da? Se lucrează, am fost luată și eu pe nepregătite, asta e situația, da? Asta e situația. Ce să vă zic, vă doresc o zi de vineri cât mai frumoasă și vă aștept cu drag și pe site, în curând și pe aplicație când e gata, repet, când e gata fac un video și îl pun aici și vă anunț. Dar momentan doar pe site se pot vedea, sunt traduse în mai multe limbi previziunile și stați aproape că vă pregătesc surprize frumoase. Da? Vă iubesc, vă îmbrățișez, vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături, celor care mă susțineți pe toate căile posibile și imposibile și vă îmbrățișez cu drag, vă doresc o zi de vineri cu surprize cât mai plăcute.